Cristina, bună seara! Bună seara! Dragi călători ai timpului și exploratori ai necunoscutului, bine ați venit la o sesiune de investigație unde avem ca instrument hipnoza regresivă. Astăzi vom descoperi împreună careva din tainele uitate și ascunse ale istoriei. Dacă simțiți că energia voastră are nevoie de un reset profund, să știți că vă putem oferi servicii de purificare energetică și ezoterică personalizate, atât prin sesiuni online, cât și prin fotografie. Astăzi, ca de fiecare dată, Cristina va intra în stare de hipnoză profundă, fără să cunoască subiectul investigației. Eu voi decide unde merge, iar ea va descoperi totul în timp real. Așadar, relaxați-vă și pregătiți-vă pentru călătorie transcendentă. Vă urăm vizionare captivantă. Cum este acest spațiu? Ok, îngrijit. Mhm. Cristina, la 3 ne activizăm protecția noastră la maxim. 1, 2 și 3. În această sesiune de investigație de astăzi vom investiga 3 entități, Ok, care este Diavolul, așa. Satan și Lucifer. Aoleu, ia uzi. Te conectezi la 3 la informația, la toate canalele informaționale adevărate Deci, despre diavol, diavolul, Lucifer și satana, da? Satan, da, 1, 2 și 3. Ok. Mhm. Bine. Îmi spui la 3 care este diferența energetică fundamentală, nu teologică, dintre Lucifer, Satan și diavol. 1, 2, 3. Ok, structurile lor sunt diferite. ADN-ul lor este diferit cum s-au format. Dacă, ok, mi s-a arătat acum foarte frumos, are o fățișare foarte frumoasă. Um, da, de exemplu, Lucifer are o structură de înger căzut cumva și activează pe tot sistemul. Satan este mai de pământ, structură de pământ, ADN-ul cu tiamat activează mai mult pe pământ și în anumite puncte din, din anumite planete. Când este vorba de tot sistemul saturnian, cumva. Deci, Lucifer, Satan și Diavol. Ok, Diavolul cu Satan ar fi mm, din același ADN. Are, nu umbre. E subalternul lui Satan, Diavolul. Și acționează mai mult pe oameni, pe programele umanității. El ca structură de pe pământ. Activează doar pe pământ. Poate fi Lucifer înțeles ca o stare de conștiință iluminată, nu doar ca o entitate căzută? Da, da. Toate aspectele lor se regăsesc și în mecanismul uman, și în interiorul corpului, și în interiorul ascensionării, iluminării, a sistemului solar, de revendicare a spiritului, a atitudinii solare,
aspectelor solare. Da, are de-a face cu modul în care noi percepem informația, cum o găsim în Biblie drept sâmburile, nu sâmburile, mărul din grădina Eden, sau steaua Venus, sau acea flacără dinăuntru, din mai multe legende care aduce iluminarea. Dar la bază ar fi spiritul, curiozitatea. E cumva, de ce făcut așa? Ca sistem de propulsie pentru ei, pentru nava cea mare, ca mecanism de tragere a tot sistemului lor planetar, interplanetar, de ascensionare a lor, a toate raselor. De exemplu, ei, ca să poată să ridice anumite entități, îngeri căzuți de atunci, ca să își revendice structurile, trebuie să ridice la suprafață și să separe, prin urmare cumva să crească și ei în sistemul ăsta de conștientizare și să ajută de conștientizările celorlalți prin mecanismul impus. Reprezintă diavolul umbra colectivă a umanității, un construct al fricii noastre colective? Da, da, cumva zeii se transformă, da, toate aspectele lor se transformă în funcție de societate, de nivelul nostru de înțelegere, de discernământ. Acele vibrații umbre iau o anumită formă și forma respectivă e dată de conștiința colectivă, de temeri, de frici, uh, de regiuni, de contracte, dar în mare, acum, după programul Isus, este format ca, cum ai zis tu, programul umbră colectivă modelată, tocmai ca să stoarcă o anumită energie de la oameni, să faci un vortex. La jos, unul dintre zei ar fi ăsta de vin, care petrece și bea vin. Unul Mhm. dintre. Este Satan mai degrabă o funcție cosmică de adversar decât o ființă individuală? Ok, ca sistem de Saturn, sistem de Capricorn, tot sistemul ăsta de, de galaxie, nu de galaxie, de sistem solar. Da, este și o funcție, este o poartă de accesare a unor programe de tată-fiu, ordine, dezordine, bine-rău, dare de karmă, facere de karmă de neamuri, ascensionare deliberată, a, dis, discernământ pe întuneric, și înțelepciune fără pereche. Dacă Lucifer este purtătorul de lumină, ce lumină aducea înainte de a fi asociat cu întunericul? Să mă uit la înainte de a coborâ Mhm, pe planeta mhm. Pământ, pe... Ok, era o armată, un grup. Fie armata era făcută din mai multe bucăți, fiecare cu specialitatea lui. La un moment dat, el a primit o misiune de a recupera niște nave, niște date. Mergeau toți din sistemul respectiv pe toate planetele uh, pe care le-au terraformat, pe care le-au schimbat.
Ok, ei nu știau la un moment dat de un grup, de un anumit grup care a dispărut. Și au fost trimiși în căutare de date și de-ai lor. Bine, ordinul era căutare de date, dar el, în misiunea lui personală, era îngrijorat de alți frați. Și-a coborât. S-a uitat în toate urmele entităților, urmele umbre a entităților ascensionate, cumva să nu fie piatră neridicată. Ce note. Ok, și o parte din entitățile pe care le căuta el au fost prinse aici, când împreună cu Tiamat, înăuntru, în planeta asta, și de către dracu reptilieni. Au fost spiritul lor cumva împărțit, fragmentat și pus de alte entități la lucru în lanțuri în interiorul pământului cumva, ca să poți să aibă rău, negru, întuneric. Ok, numai că văd că la un moment dat el, înainte să coboare aici, nu au văzut lucrul ăsta, au văzut mai degrabă să te și uita la oameni și la femei, într-adevăr. Ok, au avut de-a face cu Yahweh la un moment dat. Au fost niște discuții. Ok, este o perioadă pe care nu văd, nu pot percepe. După care el a coborât, dar când a coborât el ca navă, ca tot ce este, ca colectiv, s-a împrăștiat. Fiecare bucățică din navă, ca zic, din tot ce era, a devenit un ceva pe planeta Pământ. Unii au devenit munți, unii au devenit nu gnomie, din ăștia de pământ, lut, Mhm. cu o mai multă inteligență sau cu mai puțină. Treptat, forțele lor au fost invocate prin diferite ritualuri și sacrificii, ca să prindă un contur, să prindă iarăși inteligență. S-au hrănit acele aspecte cu inteligență. A fost pentru unii dintre ei și o capcană. Așa cum planul lor, a îngerilor căzuți, să nu le pasă de oameni. De unii dintre ei, da, care pot fi de folos, dar îi să își ridice toți frații, să ascensioneze cu toate aspectele lor și cu tot ce poate lua de aici, să omoare cât mai mulți din cei care au stat împotrivă și le-au făcut zile fripte. Și cumva aspectele lui de bunătate pe care le avea, de frumos, de beatitudine, ajută într-un fel planeta să creeze, ajută spiritele planetei să creeze pe o anumită direcție, cumva din cauza că deține o anumită cunoaștere a tot ce a fost. El deține, e o bază de date Mhm. a tot ce a fost până atunci. Și ele, gen, celelalte entități care au prins aici, în mod constant accesează baza asta de date a lor. Dar pe măsură ce ei capătă o anumită inteligență și mai mare, poți să fii mai selectiv și să nu lasi pe toată lumea să-i acceseze. În textul original, Satan este un titlu, nu un nume. Cine sau ce deține cu adevărat acest titlu acum? Ok. Te referi la titlul original din Biblie? Da. Da, că era un nume pe care era dat frecvenței, idei, Da, reprezenta o idee. sau o stare.
Ui, Da, da. În- Da, au profitat cumva de umbra asta de sistemul lor. Fiindcă și în sistemul de dualitate pe care l-a făcut Iahve, um, arhonii și diavolii și toate celelalte spirite se luptă între ei. Da, lucrează amândoi, gen, amândouă tabere pentru tată, dar ei se luptă între ei și atunci cumva ca și cum caută în Constituție sau caută în litere, în lege, uh, goluri pe unde pot să se bage, să capete teren. Bineînțeles că nu pot să disturbi o anumită balanță aici, la nivelul nostru. Jos, poți să, din contră, poți să aduni din ce în ce mai mult, să fii mai concentrat cumva. Și atunci eu au găsit portița asta cu numele, cu Satan, să impregneze și mai mult rău, cumva să capete o formă, să fie materializat în chipul lui Satan în fiecare om, răul suprem. A, e programul de la început de introducerea fricii, cumva, pe sistemul ăla o mers. Așa acum cine îi reprezintă, um, da. ok, capetele Cine bisericești. deține cu adevărat acest titlu acum? Printre oameni, capetele bisericești, mai ales, na, n-are rost să zic nume la cel catolic și cel ortodox. Da. Sunt aceste trei entități fațete diferite a aceeași conștiință sau ființe total separate? Separat. Separate. Um, de exemplu, aici Lucifer e cel mai, are o conotație foarte rea, dar în alte țări, din contră, este un prinț al luminii Mhm. și al laptelui. Care este relația lor cu Arhanghelul Mihail? Nu ca oponent, ci ca poli complementare. Asta e relația exact pe care ai spus-o. Ei, dacă tu uiți gen, sub apă și din apă aer, cumva linia aia de Mhm. orizont, e același lucru, e același aspect, e același sistem de dualitate. Un reprezentant al luminii și a întunericului. A existat o confuzie istorică intenționată pentru a fuziona aceste entități într-un singur dușman. A, mai multe aspecte au fost declarate de Steiner, sau cum îl cheamă, Rudolf Steiner. da, a lui Mihail. Dar el e un jucător de primă mână al lui Iahve. Mhm. Bine, nu sunt îngerii al lui Iahve și arhanghelii. Ăștia și în toți în arepații. Iahve e unul mic din tot imperiul care a venit și a avut tupeu să facă ce nu au făcut alți zei de atunci. Au fost unul dintre cei mai sângeroși zei. De asta au și căpătat teren. Din cauza că până și pe ceilalți zei au repilat cu ce făcea. Și atunci, cumva, din câte văd, îngerii arhanghelei îți luați, împrumutați din sistem, atribuiți ca număr de soldați lui.
Dacă nu există rău absolut, ce principiu cosmic reprezintă fiecare din ei? Ok, sursa nu se raportează la ei ca și cum ar fi o greșeală sau rău benefic, ca un proces de transformare, integrare, înțelegere, și ei reprezintă doar urma pe care au lăsat-o anumite părți subliminale, entități extraterestri care au ascensionat. Au luat toată lumina cu ei și au rămas doar datele aici. Și umbra asta aici au căpătat o anumită inteligență. La un anumit nivel poți zici că e inteligență artificială, dar la un anumit nivel, care caută disperată să supraviețuiască. Ok, am înțeles. Și din cauza că ei căutau să supraviețuiască, au căutat extraterestri, cei mai apropiați de vibrația lor ca umbră, și au căutat casă în ei. I-au spălat pe ei, nu pe mental, i-au coborât vibrația, au făcut războiul dracu reptilian să fie cât mai sângeros, să caute, să prindă gustul sângelui, să turbeze și să înceapă un masacru, să cucerească orice galaxie unde se duce orice planetă din cale. E ca un parazit, acționează cumva. De asta, cumva, unii extraterestri, da, au parte subliminală, dar totuși sunt foarte răi. Care era întrebarea? Dacă nu există rău absolut, ce Mhm. principiu cosmic reprezintă fiecare din ei? Ok, doar un program, 0,01. De exemplu, în momentul în care mm, nu mai ești în dualitate, și nu mai primești oglinzi, prin urmare nu mai accesezi, nu mai vezi, nu mai există. Nu mai ai ce integra, fiindcă tu nu mai ai vibrația respectivă. Și atunci sunt date uitate, sunt doar date. 0, 1. Cum se manifestă energia lui Lucifer în procesul de creație artistică și inspirație? Um, ok, e așa cum e ilustrat în toate um, revistele vechi, în tablouri, ca și îngerul, acel înger, dar nu înger, ca acel tânăr frumos care vine și îți șoptește, te inspiră, te ademenește. Are o nuanță ușor mai mult sexuală. Ok, deschide. Nu știu dacă se poate transmite informația asta. Dinăuntru, din afară, îți activează prin chakre, mai ales prin chakra 2, și apoi îți leagă centru cu centru 2 cu centru 4, și acționezi în expansiune. Ca stare nu pot să o transmit, ca verbal, cum am spus, pot să o Mhm, transmit. mhm.
Cum da. Ok, și te leagă la mecanismul lor, la mecanismul planetar și ești prins nu ești prins, adică ești în acel moment unit cu tot sistemul din afară. Uh, și urmează niște momente de orgasm, urmează niște iluminări, urmează foarte multe clipe de revelații. Cum acționează energia lui Satan ca un catalizator al testelor și al depășirii limitelor? Ok, prin geometrie, prin simbol, adică Satan fiind prins de elementele de pe pământ, acționează prin ciclu de aici, prin aer, apă, foc, pământ, eter, metal, gen toate astea, acționează prin elemente și își deschide portale de cunoaștere în simțuri. Cunoaștere poate fi în experimentare. Că cumva cei principali sunt ca niște portale către ceilalți secundari. Celelalte programe ar fi cele care îți aduc suferință. Că de asta îs cumva ei foarte mult accesați de către masoni, de către ocultiști, din cauza că ei înțeleg cumva diferența dintre ce aduc ăștia ca portale principale de cunoaștere și ce fac ceilalți care se ocupă cu vibrațiile foarte joase prin care suferi. Adică poarta mare îți dă un portal de experimentare, dar poarta mică îți aduce acea suferință mereu. Cumva îți pune piedicile și se transformă în ceva din care ei extrag energia. Mai repetă, te rog, dată întrebarea. Cum acționează energia lui Satan ca un catalizator al testelor și al depășirii limitelor? Ok, are de face și cu moartea spirituală, moartea ego-ului din sesiunile trecutele. Știi că am văzut la un moment dat un copac cu foarte multe fețe a ego-ului Mhm, ca mhm. sistema lor, cumva pe sistemul de lumină a tău, a ego-ului conștiinței, ca individualitate, sunt mai multe măști. Uh, Acolo se întâmplă transformarea și moartea. De asta poate fi dureroasă, de fapt, e moartea ego-ului, suferințele ego-ului, a persoanelor, a scenariilor prin care treci. De fapt, na, poți descrie doar acele momente doar ca tu fiind un actor și joci roluri, numai că ai uitat că joci acele roluri și suferi pe măsura rolului și așa capeți înțelepciune. Bine, capeți după ce îți mai amintești cine ești, că până îți amintești cine ești, suferi de nu mai poți. Cum se infiltrează energia diavolului în mecanismele vinovăției și ale autosabotajului? Mm. Mă distrează puțin diavolul ăștia cu... Văd acum niște bătrânici cum fac, cum se joacă cu diavolii și mă distrează puțin. Repet întrebarea, te rog. Cum se influențează energia diavolului în mecanismele vinovăției și ale autosabotajului? Ok. De exemplu, mecanismul din tine, prin mecanismul din tine, că porțile sunt totdeauna în tine, vibrațiile, neînțelegerile.
Și atunci, de exemplu, prin mecanismul implantului, ei pot să-ți diavolii să-ți provoace anumită suferință prin implant. Implantul care poate să creeze o punte cu altă viață, cu altă situație foarte urâtă, cu o situație karmatică. Poți să acționezi doar atâta timp cât tu îi permiți, îi dai teren cu ceva. Vine ca o întrebare. În modul cel mai basic, îți vine în gând ca o întrebare. Tu, de exemplu, te gândești la ceva, la ce dorești să faci. Și totul mintea ta decurge frumos, dar vine acea întrebare care, dar dacă vine cu tare și ce fac atunci? Și de acolo ți s-a dus toată manifestarea, toată crearea realității pe mâinile lor. Asta e cel mai basic exemplu pe care pot să-l dau, pe Mhm. care îl întâmplă toată lumea, cum acționează ei ca mecanism. Că sunt foarte multe lucruri pe care le fac. Că poți să-ți dea câte un șut, că poți să-ți dea să distrezi, să-ți arunci cu o piatră în cap, poți să te tragă de păr, poți să te tragă din pat, poți să-ți creezi coșmar, poți să-ți creezi greață, viciu, poți să-l Și pe cele amplifici. băbuțe cu ce le distra? Nu pe mine mă distrează că babele vrăjitoarele trimit Mhm. draci la oameni, diavoli. Și bineînțeles că nu o să răspundă diavolii ăia mai cu autoritate sau care au un anumit grad de uh, Vorbeai de înțelepciune diavol sau de demoni? de diavoli, de Mhm. ăștia micuți. Mhm. Mhm. Și se comportă ca niște copii așa, de 1 metru maxim, de 80 centimetri și se comportă ca niște copii păroși. Mhm. Sunt demonii creații ale acestor entități sau gânduri autonome care s-au condensat? Ok, demonii au altă vibrație. Vine cumva cu că ar fi mai mari decât acei diavoli, că ar fi ceva mai de temut, de care ar trebui să știi cu tremuri, că ești un demon. În principiu își preferă să aibă o formă din asta de gaz negru și doar anumite părți ale corpului să fie mai fixe, să aibă coarne, să aibă a, diferite animale, capul sau picioarele, mâinile, coloana, dar sau dacă sunt demon de elemente cumva, dar e în funcție, mai degrabă demonii sunt în funcție de programele societății, a regiunilor împărțite de zei, că una sunt demonii de la arabi și una sunt demonii de Mhm. aici, de la Europa. Din cauza că sunt încărcați cu energiile, cu vibrațiile diferite. Tot tărâmul ăsta, de-a lungul timpului, a fost încărcat cu anumite evenimente. Și din ei își trag, din tărâm și din tot ce simțim noi, își trag ei forțele. Și atunci au nuanțe diferite, atribuții diferite. Acum am uit la ăștia mai bogați care sunt plini de aur și preferă să se arate ca sub formă umană. Care este diferența dintre o ispită care duce la evoluție și una care duce la stagnare? O ispită. Vine din partea cui? Că contează foarte mult din partea cui. În sensul că dacă este vorba de o zeiță a întunericului, dar noi vorbim acum de cei trei, Ispită care duce la evoluție se referă către Lucifer și cea care duce la stagnare către diavol.
Ok. Nu, o să te ducă la evoluție la Lucifer doar dacă devii un membru al lui, dar nu ca asociat, ci parte din întregul sistemului lui, să strălucească mai mare. El are nevoie de Mhm. steaua lui să strălucească mai mare, iar tu poți să fii un amplificator ca parte subliminală. Rază din steaua lui. Da. Iar într-adevăr, da, Satan e cu stagnarea, din cauza că este o anumită energie care se duce din tine în pământ în momentul în care stagnezi și el este făcut din elementele pământului mai mult și ești prins între vieți mai mult timp. Evoluție, să văd dacă este la un capăt. Nu, n-ai cum nici tu ca parte subliminal după ce ieși, după ce ai făcut vreo 2000 de vieți, să zici că ai evoluat cu ceva prin reacții atât de repetate, prins în stagnare. Nici stagnarea nu este preferată de entități, doar ca să-ți pună ție o vibrație de lencezeală că nu ești bun de nimic, să te ducă înspre depresii, să te ducă înspre altele, doar Mhm. ca o stare, nu este starea Mhm. finită. Cum se reflectă Trinitatea, diavol, Satan, Lucifer, în structura umană, trup, suflet și spirit? Mhm. Da, da, ai putea să zici așa, fiindcă fiecare are câte un punct în toate cele trei sisteme prin care să te prindă. Aici, la nivelul corpului, nu ca nivel de spirit, ca parte subliminală. N- Da, fiindcă dacă ești în program, dacă ești în program, adică programul de Tată, Fiu și Sfântul Duh, au partea de lumină și întuneric. Așa pe ei sunt introduși acolo ca aspectele ale negativului, ale credinței, a întăririi de credință, din manifestarea conștiinței umane, menținerea echilibrului, menținerea forțelor, a aspectelor divine, a integrării umane. Bine, cuvintele astea sună foarte, nu știu, sună ca și cum n-ar cuprinde rău, dar ele cuprind cele mai urâte aspecte pe care le întâmpină un om în viața de zi cu zi. Există o legătură între aceste entități și zeitățile mai vechi, precum Pan, Shiva sau Prometeu? Da, da, da. Pe Sau focul sunt ei Lucifer. cu alte nume? Da, aspectele a unui întreg. Și, dar. Um, la Shiva, nu, doar ca aspecte ale lui. Shiva și zeii indieni fac parte dintr-un alt grup care au venit aici. Se regăsesc doar din cauza sistemului implementat mai apoi de entități după resetul ăla total mare, după fizicalitate. Înainte erau separați.
Când e în 3D, sunt aspecte și împreună. Într-adevăr, programe reciclate pentru noi, că, și, de exemplu, și noi, ca oameni, de la început până acum, am evoluat pe sistemul chakrelor, așa cum era civilizația de altă dată, era civilizația de pe prima chakră. În teamă și putem vedea cum aveau casele, cum aveau viața pe urmă, a doua chakra, a treia, așa. De-a lungul istoriei putem să regăsim cumva. Acum suntem la aspectele de sus. De asta tindem să fim mai mult ateiști, tindem să fim înspre știință, înspre psihologie și sunt aceleași forțe reciclate. Acum privim forțele astea ca pe niște traume, ca pe niște aspecte ale noastre de integrat, ca pe niște lucruri din neuroștiință. Ce text ocult, antic, deține cea mai nealterată descriere a originilor? Meso Sumer din de acolo, Uganda, da, este și în ăsta indienii, nu, Sumer și Meso de acolo, partea despre cei trei. Mai repet întrebarea pentru primele trei, nu pentru Pan, Shiva, Prometeu, ci pentru diavol, Satan și Lucifer. Ce text ocult, antic, deține cea mai nealterată descriere a originilor? Ok, ca date multe, ca bibliotecă, este o bibliotecă, văd că la Polul Nord este în piramidele de acolo. Sunt texte și în piramidele alea Mhm, trepte cu trepte. din America. Ok, fiecare piramidă deține texte importante. Sunt la nivel fizic sau astral? Fizic. Fizic. Mhm. Da, ca cântece sunt. Sunt și cântece date, dar sunt cu anumite conotații, sunt mai pierdute, mai... Trebuie să vină și cu o inițiere ca să ai anumită cunoaștere, Mhm. să primești. Ok, Ce? ok, stai, o mai venit informație cum a mers de-a lungul istoriei, Mhm. că ai zis că tu ce mai vechi, dar uite că poți să te duci în Florența și să ai acolo, te uiți la pereți și ai tot felul de Mhm. Mhm. texte, imagini. Fiindcă te poți duce pe orice ți este portal să descarci informația pe măsura conștiinței tale, conștientizării tale. Adică nu cred că mai este vorba acum că trebuie să avem o dovadă palpabilă științifică pe înțelesul Mhm. tuturor, așa nu, se poate vorbi liber. Adică acum suntem în timp în care știm că telepatia o poate accesa oricine, oricine are să gândește la ceva, pe urmă în secunda următoare îi apare pe telefon,
Nu că o vorbit cu cineva și a ascultat telefonul, nu, pur și simplu s-a gândit și i-a apărut pe telefon imediat ca videoclip, ca reclamă, ca ceva, datele la care s-a gândit. Adică fiecare știe cât de realitatea, cât de maleabilă este Mhm. și că pot să facă lucrul ăsta doar uitându-se la o imagine. Ce eveniment cosmic a produs ruptura dintre Lucifer și divinitate? Ok, șeful lui Lucifer încă știe unde este, nu-i dat la dispărut, e dezamăgit de el, îl lasă să se ridice el. Ok, trebuie să-i aducă tribut, trebuie să-i aducă ceva foarte mare, O aur foarte mult. recompensă? Da, și suflete multe, suflete, da, suflete și părți subliminale. Nu, suflete mai multe decât părți subliminale. Suflete cristale. Cunoașterea tuturor părților subliminale care au contribuit la dezvoltarea planetară și noi planuri de dezvoltare cumva de mai multe nave, trebuie să vină un vingător. Ok, ok, ok. Atunci o să se schimbe de pe stea pe soare, pe lumină, în momentul ăla. Pe soarele nostru? Nu, mm-mm. Nu vorbim din afara sistemului solar și nu vorbim de Iahve. Mhm. Cum influențează aceste entități tărâmul viselor și a coșmarurilor colective? Ok, în cel mai rău caz intre prin coșmarul colectiv, printr-o mm, hipnoză în masă colectivă care permută realitatea, o schimbă în timpul somnului. Te referi la coșmar, nu la și Da. cel fizic, când ești în viața de zi cu zi și trăiești un coșmar. Noaptea, la coșmar, Noaptea. noaptea de vis. Ok, mai trăiești posesii, mai poți să intri posesii, poți să... ai, uh, poți să... Partea ta subliminală e plecată și își face ea călătoriile cum dorește și să vină altcineva să intre sau să-ți provoace daune. Pot să, dar cel mai mult vin ca să facă sex. Deci e un număr incredibil de entități, Mhm. draci, demoni, care vor să facă noaptea cu oamenii. Așa, coșmarurile, bineînțeles că sunt provocate de energiile lăsate de ei în urmă sau în structurile tale, fiindcă puțin percep ceea ce fac sau unde se duc, mintea cumva puțin percepe ce face, din cauza că nici nivelul de conștientizare a părții subliminale nu este mare, încă să trimite exact informația și tu să acționezi din fizic pe urmă sau să curăția. Na, prin coșmarul poți să îți ia tot felul de acorduri să te reducă prin alte lumi, poți să joace efectiv așa cu tine.
ca o pizza, știi, ca un alat. Mhm. Care este simbolul geometric sau vibrator care rezonează cel mai bine cu fiecare din ei? Care sunt primele cuvinte din întrebare? Care este simbolul geometric sau vibrator care rezonează cel mai pur cu fiecare din ei? Crucea, steaua, al, au și fiecare are și el câte un sigiliu. Mhm. Dar ăla, dacă deții acel sigiliu, deții codul, numărul personal a fiecăruia și îți răspunde pe o altă vibrație în funcție de cunoaștere. Dar cel accesat cel mai adesea este de populație la nivel inconștient, prin temeri, faci cruce, automat îl aduci. Îi Mhm. aduci cu oricine ai contract, invoci acele forțe. De exemplu, dacă pomenești cuvântul Domnului, automat aduci și rău. E un program pe care tu îl zici, o, Allah, și automat vin toată lumea. Mhm. Cum se raportează ele la conceptul de cunoaștere interzisă? Ok. Păi dacă cunoașterea interzisă e mecanismul din tine și din afara ta a creierii realității, mersului, a lucrurilor, a materialității, a tot. Cheia cunoașterii universale de aici. Universal, eu spun cum citesc, Mhm. Mhm. cum vine informația. Nu că se referă la planurile mai înalte, ci de aici. Practic, deții cunoașterea, creezi lumea de asta și masonii îs, gen, ei îs pe piatră, ei construiesc lumea prin principiile pe care le cunosc, date de aceste chei, de acești portale. A existat o înțelegere primordială între divinitate și aceste forțe privind rolul lor? Da, a- vorbind de Iahve, de exemplu, da, are așa de Allah, are acord. Au acord că e contract pe câteva milenii să producă daune. Și au contract și ei în viața de zi cu zi se regăsesc de exemplu, la noi în instituții, în poliție, la judecătorii, în spitale, biserici, Școli, acordurilor. instituții, da. Care este adevărata lor relație cu conceptul de iad, nu ca loc, ci ca stare de ființă? Ok, menținerea în vibrații joase. Toate vibrațiile pe care mintea le poate primi în corp și le-a menține, le-a materializa acel minte, trup, spirit, se formează în tine. Iadul este în tine, în gândurile pe care le menții, în frecvențele dinăuntru din structurile tale și hucurile mentale, bineînțeles. În plan subtil, cum arată adevărata semnătură energetică a lui Lucifer
al lui Satan și al diavolului. Primul răspuns ar fi că schicote de râs. Mm. Bine, ei vin cu simboluri elementare că e stea, Mhm. că e triunghi, dar are cerc și pe urmă are și o linie, că este elementul foc, iarăși mai vine. Dar vine foarte mult râs ca semnătură energetică. Într-adevăr, este și egregorul, de exemplu, foarte mult, cumva, în egregor este o anumită forță deja din cauza râsului. Atât de mult s-a spus că nu râde că e păcat, nu râde că te duci în iad, nu râde că râde dragul, nu râde că, de fapt, când se împedică cineva și încep să râzi Mhm. sau Mhm. așa, dar cu un program creștin, cu un program de dualitate, încât e o semnătură, râsul. Când râzi de altcineva fiindcă ai bârfit, deja e o semnătură. Există râs și cu frecvența înaltă De-a lor sau în în, general? în general. Da. Da, când e cu entuziasm, când e cu Mhm. deschidere, e clar. Cumva simți diferența când e din pieptul din mijlocul tău Mhm. sau când e din spatele tău. Cumva simți că în acel râs e din spate. E așa, ca și cum ai fi în afara ta. Râsul în batjocă și râsul ca Mhm. bucurie, Da, ca stare înaltă de sufletească. expansiune, da. Că te bucuri că trăiești, te bucuri de beatitudine, te bucuri că e totul grozav, că este, totul este. Bine, Cristina, am ajuns la finele sesiunii. Acum, la 3, ne deconectăm de la tot și de la toate canalele informaționale la care am fost conectați. Ne ștergem toate urmele și amprente energetice de peste tot. 1, 2 și 3. Cum deschid un flux energetic din sursa primordială care va elimina toate rezidurile informaționale străine din câmpurile noastre și ne va energiza la maximum. 1, 2 și 3. Acum pregătește să revii treptat în stare de veche, proaspătă și plină de energie. Acolo unde ai plecat. Număr de la 1 la 5, iar tu îi permiți minții să se trezească clară și concentrată. 1. Simți cum conștiința începe să se lărgească. 2. Corpul tău devine mai ușor, mai prezent. 3. Auzul și senzațiile fizice se intensifică. 4. Gândurile tale sunt limpezi, ca după un somn odihnitor. Și 5. Deschizi ochii complet trează, cu o stare internă de calm și vitalitate, reîncărcată de posibilități. Cristina, bine ai revenit. Cum te simți? Ca de posesiune. Dragi exploratori inconștientului, am ajuns la finalul acestei călătorii extraordinare prin straturile timpului și ale memoriei ascunse. Vă mulțumim din suflet pentru prezența și reacțiile voastre la informațiile surprinzătoare dezvăluite astăzi. Fiecare comentariu, like și share ne ajută să ducem investigațiile mai departe. Sincere mulțumiri Cristine, al cărui talent și deschidere au făcut posibil această experiență fascinantă. Dacă ați fost intrigat de ceea ce ați văzut, nu uitați să vă abonați și să activați clopoțelul de notificări pentru a nu pierde următoarele sesiuni. Până în data viitoare, rămâneți curioși și deschiși la misteriile pe care mintea noastră le poate dezvălui. Vă răm liniște și descoperiri interioare. La revedere! Numai bine!